Un festival culinar turcesc este organizat în acest weekend la Târgu Jiu. Preparatele culinare au fost aduse de azi în piața din centrul municipiului. Organizatorii au fost somați să ia toate măsurile pentru prevenirea răspândirii virusului. Astăzi începe acest festival. Din ceea ce știu, se desfășoară pe perioada 3 zile, vineri, sâmbătă și duminică. Avem o tradiție în acest sens și în anii trecuți am acceptat la un moment dat festivaluri de bun gust și de calitate. N-am adus pe oricine. Mai mult decât atât, în afară de a pune la dispoziție suprafața de teren, nu avem nicio altă obligație. Ei achită o taxă de utilizare pentru suprafața de teren pe care o folosesc. În rest, am condiționat desfășurarea acestui eveniment de avizele necesare de la instituțiile abilitate. Deci, dacă s-a deschis acest festival culinar, sunt sigur că reprezentanții societății, este strict responsabilitatea dânșilor și au luat toate avizele necesare. Noi nu facem altceva decât la solicitarea celui care organizează un astfel de eveniment să ne luăm măsurile de precauție, să nu fie un eveniment de proastă calitate și în rest le aducem la cunoștință că toate autorizațiile pentru desfășurarea unui astfel de eveniment se obțin de la DSV, de la DSP, de la autoritățile cu care pot să permită desfășurarea în regulă acestui festival. Este a doua ediție a festivalului culinar turcesc, prima ediție fiind organizată anul trecut.